Bună seara! Bună seara! Nu de aplauze era vorba, ci să ne auzim. Bună seara, vă mulțumesc foarte frumos că ați venit. Ne faceți o bucurie foarte mare. Fără dumneavoastră, tot gândul ăsta de aici nu are nici o noimă. Așa că vă mulțumim pentru solidaritatea de a fi aici, pentru interesul pe care l-arătați, pentru încercările astea ale noastre. Și pentru faptul că faceți din spațiul ăsta din Timișoara un loc viu. Mulțumesc foarte frumos că sunteți aici. E o seară cu totul deosebită, invitată cu totul deosebită, a acceptat această chemare. Însă trebuie să vă spun faptul că în sală se găsește o personalitate a culturii române despre care ar fi trebuit să vorbim mult mai mult, despre care sper că vom mai vorbi. E o personalitate care trăiește aici, în orașul dumneavoastră, o personalitate de care se leagă numele unor mișcări culturale extrem de importante și despre care, evident, povestim foarte puțin, dinainte de 1990. Este un mare privilegiu să știu că în seara asta, aici, lângă noi, este artistul vizual Constantin Flondor și... Mie îmi tremură glasul din cauza asta, pentru că tot ce e legat de sigma, de 1 plus 1 plus 1, de prolog, sunt legende pe care le știu, sunt povești pe care le știu, sunt oameni care au știut să stea într-un anumit fel în vremurile alea și deci există. Atât am vrut să spun și e o mare bucurie că în seara asta domnia sa este în sală. Bun, doamnelor și domnilor, invitata noastră din seara asta, nu pot să nu folosesc prezentarea asta cumva senzaționalistă. Presa de la noi a ratat în multe cazuri lucrul ăsta. Nu în fiecare zi o persoană din România câștigă Marele Premiu al Academiei Franceze pentru Filozofie pentru întreaga operă. Vă invit să vedeți despre cine e vorba. Doamnelor și domnilor, Anca Vasiliu. Bună seara! Mulțumesc frumos, poftiți-vă! Bună seara, mulțumesc frumos că ați venit. Mulțumesc pentru această invitație. La ora asta, când se întâmplă ce se întâmplă, pentru că unii dintre noi suntem mai conectați cu ce se întâmplă, alții sunt într-o lume, în niște lumi, care deseori rămân închise câtă vreme cineva n-are curiozitatea să pătrundă în ele, în cărțile astea. Dar în vremea asta, la ce mai e bună filozofia? Pentru că unii dintre noi s-ar putea să creadă că e un lucru fără rezultat, că e un lucru
care se adresează mai degrabă neantului și avem alte treburi mai bune decât neantul. Ce mai face filozofia acum? Ce mai rezolvă ea? În primul rând ne învață să știm ce este neantul. În al doilea rând ne ajută să ieșim din banalitatea ideii că filozofia este un neant, când noi suntem într-un neant pentru că suntem în necunoaștere. Și aș spune că ne învață să nu uităm că existăm, că suntem aici, că fiecare dintre noi suntem cineva care i s-a dăruit viața și care datorează ceva vieții care, pe care a primit-o și locului care l-a primit. Ați spus că suntem în necunoaștere. Pe senzația care ne umple pe mulți dintre noi e că, dimpotrivă, suntem în cunoaștere, că știm din ce în ce mai mult și că încetul cu încetul am cam putea să facem orice. Ideea de demiurg ne e din ce în ce mai aproape. Putem să facem tot soiul de lucruri. Noi suntem niște demiurgi pentru că știm să vorbim și pentru că putem gândi. Și gândind și vorbind, construim, sculptăm, fasonăm realitatea în care ne aflăm. Dar suntem în necunoaștere câtă vreme nu știm că noi fasonăm realitatea în care trăim. Ideea de a ne cunoaște pe noi înșine, asta înseamnă a avea în permanență un raport cu noi înșine care ne ajută să discernem unde suntem, de ce suntem și ce sens are să știm că suntem acolo unde suntem și spunem ce sau facem sau realizăm ceea ce avem de realizat. Dar filozofia, ca să ne învețe acest lucru, are nevoie de o întreagă experiență care este, așa cum vă spuneam puțin mai devreme, o experiență asemănătoare cu ceea ce facem noi în momentul acesta. Adică cum? Adică dumneavoastră mă întrebați pe mine și eu vă răspund, dar știți, acest tip de experiență are cel puțin 2500 de ani din ceea ce știm din scris. Nu? Socrate se plimbă prin Atena pe niște străzi pline de soare și de căldură sau se plimbă foarte devreme dimineață și întâlnește un alt atenian și îl întreabă, da, de unde vii și unde te duci? Așa începe un dialog platonician, Phaedros, binecunoscut. Ori această întrebare nu este o întrebare ca să pună în scenă un dialog, ci este întrebarea fundamentală a filozofiei pe care Socrate după aceea o dezvoltă discutând și înșirând trei discursuri în acel dialog pentru a-l învăța pe Phaedros că de fapt despre ce vorbim? Vorbim despre viață, despre dragoste, despre frumos. Și la urma urmei vorbim despre ceea ce este adunarea vieții cu dragostea și cu viața însăși, anume sufletul. Și ca să-l învețe ce este sufletul și ce se întâmplă cu sufletul lui, a lui Phaedros, pentru că fiecare suflet este individual, se desfășoară un întreg dialog care începe cu această întrebare. De unde vii și unde te duci? Nu este simpla banalitate a faptului că el iese din locuința unui mecena în care se dusese să asculte un faimos retor care tocmai venise în Atena și care ținuse un discurs despre dragoste și care îl impresionase atât de tare încât vrea să se ducă undeva unde să stea în liniște și să se gândească la ceea ce auzise. Este vorba de unde provii și către ce te îndrepți. Nu e singurul dialog în care Platon vorbește despre asta, pentru că această întrebare este întrebarea însăși a fiecăruia dintre noi. De unde vin, unde mă duc? Ceea ce mă face să spun lucrul ăsta nu este
eu citesc acest dialog și îmi spun, da, e o întrebare fundamentală. Pentru întreaga istorie a filozofiei, când s-au făcut comentariile din Antichitatea Târzie la acest dialog, această întrebare a devenit formula filozofiei însăși. Lucrurile stau cu o simplitate derutantă în fața noastră și în același timp cu o complexitate. Totul este să ieși din banal, din faptul că ai o adresă, ai o origine și ea îți ține locul răspunsului. Știți dar că dacă ieșirea spun... din banal uneori arată, cred că e nevoie câteodată de o forță uriașă să ieși din banal. E cam cum ai găsi un combustibil pentru o rachetă performantă care să reușească să scape de gravitație cât mai repede și într-un mod cât mai eficient. E foarte greu să ieși din banal. Și există și un risc în orice dialog. Există riscul să spunem prostii. Vă mai dau un exemplu de acest tip. Unul din discipolii lui Socrate vine împreună cu un străin în cercul prietenilor și a discipolilor lui Socrate. Și acest om este un om care vine din Elea și îl prezintă, spune, iată, vine din Elea, este un mare filozof. Și Socrate, ca întotdeauna, cu dubiile filozofului, spune, da, cum pot eu să știu că prin simplu fapt că vine din Elea, el este un filozof, poate că este un zeu, sau poate că este un șarlatan. Faptul că vine din Elea nu-mi spune nimic despre el însuși. El trebuie să-mi spună cine este. Și filozoful din Elea îi răspunde, sigur, voi încerca să-ți răspund la această întrebare, dar cum să vorbesc despre cine sunt? Nu pot vorbi despre cine sunt. Haideți să vorbim despre ce este ființa. Da, Socrate nu-l lasă să ia cuvântul imediat, îi spune, știi, e ca Ulise, Ulise când ajunge în Itaca, nu spune, eu am venit acasă, sunt Ulise, nu, se deghizează și urmează ceea ce știm, cu pretendenții pe care exact îi va ucide. Deci, discursul filozofic despre cine ești, de unde vii și ce înseamnă originea ta, este un discurs care poate să ducă la cel mai mare pericol, acela al căderii în banalitate sau, dimpotrivă, al descoperirii ceea ce este ființa. Așa începe dialogul sofistul, care este primul dialog pe care îl știm despre problema ființei, problema fundamentală a ontologiei și a metafizicii. Din când în când, eu o să-mi asum riscul să greșesc, să vă cobor în mundan. Și o să-mi asum și riscul de a face așa, un traseu din ăsta mai întortocheat, când cu idei minunate, când cu lucruri de aici, de la noi, din universul ăsta terestru. Există în biografia pe care ne-ați trimis-o, există niște cuvinte despre care mă gândeam cum să formulez, ce să zic despre cuvintele astea. Dar dacă vă spun în modul cel mai onest că mi-au dat fiori, e absolut suficient. Realmente mi-au dat fiori. Vorbiți despre dumneavoastră, spuneți cum ați lucrat la Muzeul Satului, cum ați terminat arte plastice și pe urmă ați lucrat la Muzeul Satului, cum ați început pe urmă cu istoria artei bizantine, tot ce s-a întâmplat în viața dumneavoastră. V-ați luat doctoratul la Nanterre, la Paris Nanterre. Eu am făcut un montajel din textul ăsta. O să citesc 2, 4, 6 rânduri. Spuneți așa. După nevalidarea doctoratului la București în 1996 și 1997, a urmat intrarea prin concurs național ca cercetător la Centre Național de la Recherche Scientifique în 1998. Deși scriu în exclusivitate în franceză din 1991, nu am întrerupt niciodată legătura cu literatura de specialitate, cultura română și mediul intelectual românesc. Am încercat mereu să creez punți, dar puține proiecte s-au concretizat. M-am concentrat pe ce depindea de mine și știam eu să fac cât de cât bine, să scriu și să predau. Restul
a fost și este dar. Am încheiat citatul. Încerc să-i rog pe cei care sunt aici în sală să se pună în pielea mea. Cum e să citești ceva de felul ăsta de la cineva care ajunge la nivelul de performanță profesională la care ați ajuns dumneavoastră și prima dată trebuie să-l întreb lucrul ăsta că mă râcâie. Cum adică după nevalidarea doctoratului la București în 1996 și 1997? Luaserăți doctorat la Paris Nanterre? Da. Ce era în neregulă cu doctoratul ăsta la București? El trebuia validat. Cum adică? Această validare presupunea atunci alcătuirea unui dosar, un nou dosar, un fel de reînscriere în doctorat românesc și validarea doctoratului francez de către o comisie care ar fi un nou juriu românesc și depunerea acestui act la Ministerul Învățământului. Am făcut acest dosar, a fost validat și caracterizat de profesorii de filozofie din acea vreme de la București. L-am depus la Ministerul Învățământului și s-a pierdut dosarul. În 97 l-am depus din nou. S-a pierdut dosarul? Da, adică când m-am dus să întreb ce se întâmplă, de ce nu primesc niciun răspuns, mi s-a spus că nu mai e dosarul. Nu mai este. În 97 l-am depus din nou, pentru că erau niște date între care puteai să depui așa oricând, și aștept și acum răspunsul. Dacă între nu timp, cred că nu s-a pierdut, cred că s-a stricat. Probabil, la urăs șoarecii. Deci nu ați primit un răspuns? Nu, n-am primit niciun răspuns. Iertați-mă, vă întreb foarte direct. Și atunci, de ce în continuarea textului spuneți, deși scriu în exclusivitate în franceză din 91, nu am întrerupt niciodată legătura cu literatura de specialitate, da, cultura română și mediul intelectual românesc? Pentru că acest eșec, pentru că era un eșec, evident, nu m-a descurajat, m-a încurajat să o iau pe alte căi. Apoi, deci m-am prezentat la concursul Centrului Național al Cercetării și am intrat, ceea ce cred că am fost prima care am fost surprinsă de această acolo intrare. Acolo nu s-a pierdut dosarul. Nu s-a pierdut dosarul, dar acolo e mai greu să se piardă dosarul, e un examen, deci e un concurs de fapt, da. Nu un examen, e un concurs extrem de exigent, pentru că sunt două posturi, să spunem, pe an și sunt sute de candidați, sunt pe specialități, evident. Bun, deci am intrat acolo prin acest concurs, care e un fel de miracol, pentru că un miracol cumva rațional, pentru că publicasem deja trei cărți în Franța și acest lucru evident a contat în Franța. În România nu, pentru că erau publicate în Franța. Deci, bun. Când lucrurile au căpătat această formă, adică validarea intrării mele în cercetarea științifică în Franța, asta nu a însemnat pentru mine ruperea totală de cultura română. Tot ceea ce am făcut a fost într-o continuitate. Nu v-a încercat nicio formă de, nici măcar nu spun resentiment, nicio formă de mâhnire, de tristețe, de revoltă? Eșecurile m-au mobilizat întotdeauna. N-aveam timp să mă mâhnesc. N-avea niciun sens. Eram într-o situație, știți, după ce intri cu un concurs de această natură și afli că ești luat în Centrul Național al Cercetării Științifice, în pofida a 200 de alți candidați foarte buni care sunt ieșiți din băncile de acolo, este o responsabilitate imensă. Ori ca să poți să faci față, lucru greu pentru mine a început atunci și nu când mi-am pregătit doctoratul și când am pentru că atunci m-am aflat față în față cu colegii pe care i-am avut și care i-am și acum în mare parte, formați acolo și cărora trebuia să le demonstrez că pot fi ca ei, dar fără să fiu ca ei imitându-i, ci ca mine. Și ca să pot fi ca mine, trebuia să fiu într-o perfectă continuitate cu tot ceea ce făcusem în România. Suntem în zona filozofiei. Trebuia să demonstrați?
Evident, demonstrația și astăzi o fac de fiecare dată când am un seminar, când sunt într-un juriu de doctorat. Într-un juriu de doctorat trebuie să-ți demonstrezi abilitatea de a fi la fel de bun cu ceilalți membri ai comisiei și nu mai bun decât candidatul. Este o concurență permanentă care este foarte bună pentru că ea motivează de fapt cercetările noastre și ideea că lucrurile trebuie să avanseze, să meargă undeva. Venim de undeva și mergem undeva. Nu e întâmplător ce am spus adineori. Faptul că veneam din România, că veneam cu un bagaj cultural și cu o experiență pe care colegii mei nu aveau, era atul meu. Deci, pentru mine era vital să nu întrerup această punte pe care încercam să o construiesc cu România și să nu îmi reneg. Și atunci tot ce am construit a fost a merge mai departe pe lucrurile deja câștigate, deja cunoscute, dar ducându-le mai departe, mereu către un țel pe care mi-l doream și mi-l doresc câtă vreme sunt încă aici, pe acest pământ. Vreau să spun pe pământ în general, nu la Timișoara sau la Paris sau la București. Deci lucrurile am încercat întotdeauna să le construiesc nu prin rupturi, ci printr-o unitate. Să dau o coerență faptului că veneam din România și lucram în Franța, că veneam din istoria artei și lucram în filozofie și căutarea acestei coerențe a dus la scrierea cărților, care au pornit de la cărțile de iconografie a mănăstirilor din Moldova și au ajuns la ceea ce am terminat acum o lună, două și sper să apară la începutul anului viitor o carte despre problema demiurgului în care vorbesc exact despre ceea ce m-ați întrebat, dar nu știați că am chiar lucrat pe problema demiurgului. Deci, calea aceasta a fost considerată ca având suficientă forță și originalitate într-un anumit fel pentru a justifica că mi s-a acordat acest premiu. Dar când am spus că tot ce s-a întâmplat din momentul în care am intrat la SNRS și până astăzi este un dar, este faptul că tot ce am făcut n-am făcut ca să câștig un premiu sau ca să am onoarea de a fi invitată acum de dumneavoastră, ci am făcut pentru că mă pasionează lucrurile acestea. Orice s-ar fi întâmplat, trebuia să fac asta. Încetul cu încetul să pătrundem un pic în ideea de demiurg, pe care un pic ați devoalat-o acum, noi am vorbit mai devreme, și o să lămuresc pentru cei care se află aici, că așa e normal. I-am povestit invitatei noastre, înainte de a ne întâlni aici în fața dumneavoastră, despre ceilalți invitați și despre câteva dintre subiectele pe care le-am dezbătut. Și am povestit mai cu seamă despre discuțiile foarte aprinse și foarte interesante în ceea ce privește inteligența artificială, stabilitatea sau instabilitatea sistemelor, robustețea sistemelor, ceea ce ei numesc machine learning, toate lucrurile astea în care oamenii de știință spun pe măsură ce încercăm să replicăm realitatea, pe așa măsură ne încearcă o uluire continuă, pentru că e enorm de replicat. Fiecare pas arată că de la pasul ăla încolo urmează o infinitate de puncte de ocupat. Și am vorbit foarte mult, pentru că e vorba despre oameni care creează sisteme, despre ideea de demiurg, despre faptul că ești un creator, în sensul propriu al termenului, atât cât se potrivește el în contextul ăla. Unu, mundan și doi, filozofic. Unu, v-ați simțit ușor ca un demiurg când ați luat un premiu pe care l-au luat și Deleuze, Levinas, Ricoeur, René Girard și dacă mă apuc, Tăia cu fiori, ați luat premiul pe care l-au luat și oamenii ăștia. V-ați simțit ca un demiurg în momentul ăla? Nu m-am simțit un demiurg pentru că am luat acest premiu. Lucrez pe problema demiurgului în cu totul altă direcție.
Problema demiurgului, demiurgos în greacă, înseamnă fabricant. Deci cel care fabrică ceva. Dar mai există în greacă, pentru că limba aceasta este de o bogăție de termeni extraordinară, termenul de poiesis, care înseamnă facere și de unde vine poezie. Deci fabricația și poezia merg împreună, poezia în sensul poeticii. Această mergere împreună a celui care fabrică ceva ca un arhitect, ca un om care construiește un vas care merge pe mare sau a unui om care alcătuiește un vas din lut. Sigur, fiecare meserie are termenul care corespunde meseriei respective, dar termenul universal este demiurgos, el este fabricant. Elementul de recunoaștere este mâna, mâinile demiurgului. Poetul este cel poetes, este cel care concepe creația. Deci există o relație clar definită între raportul gândirii cu mâinile, cu mâna, și raportul gândirii cu proiectul de creație pe care mâinile îl vor realiza. Demiurgul este la întâlnirea acestor două aspecte. Dar în creația lumii, de pildă în Timaios, ca să luăm iarăși exemplul lui Platon, creatorul lumii, demiurgul divin care creează lumea, își întoarce privirea de la mâinile lui către privirea formelor ideale ale universului pe care urmează să-l creeze. Deci este o ruptură între concepția pe care o are privind idealul a lumii pe care urmează să o realizeze și ceea ce vor realiza mâinile. Această deturnare a privirii, care este pur scenică în dialogul Timaios, este esențială ca să înțelegem ce înseamnă de fapt să fii un creator. Ce înseamnă creatorul? Nu înseamnă să știi, să ai numai arta de a croi bine o pereche de sandale. Ci ce? Ci înseamnă a avea în tine un model ideal care este peren, care nu se va distruge niciodată și care el dă fiecarei perechi de sandale pe care o realizezi perfecția acelui obiect. Vorbesc cu un termen și cu un exemplu care vine de la Platon. Artizanul face același lucru? Artizanul nu este decât un executant al acestei concepții. Fiecare obiect pe care îl face te trimite către modelul său, dar niciun obiect nu este egalul modelului, ci nu este decât o replică a concepției. Între demiurg și artizan, dumneavoastră înșivă, unde sunteți? Grea întrebare. Eu m-am format într-un sistem, deci universitar, pe vremea aceea era o școală națională de artă, deci m-am format cu ideea creatorului, fără să știu bine ce înseamnă acest lucru, și cred că lecția cea mai importantă pe care am avut-o, nu am avut-o de la foarte savanții și profesori pe care i-am avut în istoria artei, ci de la cei cu care învățam să privesc o natură moartă sau un, ca să pot să realizez eu însă o pictură în ulei sau o guașă sau o acuarelă sau o gravură. Faptul că istoria artei se petrecea, deci ca învățământ, într-o școală de artă și că eram obligat să trecem prin toate tehnicile artistice, pentru mine a fost fundamental. Acea lecție pe care am învățat-o cu oamenii de la pictură sau de la gravură este cea care m-a condus la înțelegerea textelor platoniciene. Vi se pare poate un salt deasupra vidului? Nu. Fiecare lecție pe care am avut-o acolo a avut un ecou tardiv
în ceea ce fac. Asta este diferența specifică, ca să vorbim filozofic așa, între mine și colegii mei care au făcut filozofie la Sorbona, deci colegii francezi, care au cu totul alt tip de abordare a textelor față de mine. A contat că ați cunoscut artiști? Enorm, că ați cunoscut enorm ideea de material pe care artistul îl deformează, asupra căruia artistul enorm intervine? Enorm. Faptul că am putut să merg în ateliere, că am putut discuta foarte de tânără cu artiști consacrați, dintre care cel pe care l-ați pomenit la început și care este aici prezent și îi mulțumesc, a contat imens pentru mine. Eu atunci când vorbeam cu ei nu știam că eram deja într-o experiență de tip filozofic care urma să mă conducă la ceea ce am făcut între timp. Dar le datorez atenția cu care am privit lucrările lor împreună cu ei, faptul că mi-am educat privirea. Vă mai dau un exemplu în această relație dintre privire și mână. Cred că toată lumea cunoaște Cartea a șaptea din Republica, unde sunt niște prizonieri într-o cavernă și ei. Dacă citim cu foarte multă atenție textele, deci textele filozofice trebuie citite cu la fel de mare atenție la absolut orice detaliu, de la primul cuvânt și până la ultimul, cum privești un tablou, cum un artist privește un tablou pe care îl realizează. Dacă citim cu foarte multă atenție textul, observăm un lucru. Prizonierii aceștia au gâtul fixat cu lanțuri și gleznele. Se vorbește despre faptul că ei privesc în față și cuvântul utilizat pentru a vedea umbrele care defilează așa pe peretele cavernei este a vedea, nu a privi, a vedea. Deci ei văd niște umbre care se mișcă, capul lor este imobil pentru că gâtul este imobilizat, nu au mâini, nu se spune absolut nimic despre mâini, mâinile lor nu există și nu au mobilitate. În momentul în care un prizonier este eliberat, primul lucru pe care îl face este a-și înălța gâtul și a privi în sus, a privi. Deci el iese și privește în sus. În momentul în care privește în sus, merge, deci se desfășoară mobilitatea privirii în același timp cu mobilitatea mersului. Deci mobilitatea în sens topic, spațial, să spunem. Și urcușul lui este foarte greu, foarte dificil, pentru că el vede cu privirea lui acolo sus unde va merge lumina, sfere inteligibile, sigur, dar parcursul spațial este foarte greu. E un urcuș dificil, spune Platon, gâfâie. Textele sunt foarte organice, foarte și foarte plastice. Deci, faptul că înveți să îți ridici privirea și după aceea urmează, iarăși, această limbă greacă extraordinară, de la a vedea, după aceea a privi. După ce privește, începe să scruteze și să analizeze ceea ce vede, alt verb. Iar când ajunge în dreptul sursei luminii, soarele, el contemplă. Această contemplație are o dimensiune, desigur, sensibilă, deci vizuală, dar se mută organul vizual din partea fiziologică în partea sufletească și sufletul este legat de intelect. Acum, gâtul are un lucru, are un rol foarte important, pentru că gâtul este cel care face legătura între cap și trup. Ori capul în fiziologia antichității își are rădăcinile în sus. E ca o plantă, dar care în loc să aibă rădăcinile în pământ, este înrădăcinat în lumea de sus, lumea astrelor. Deci, capul uman are legătură directă cu lumea astrelor pentru că este lumea perfectă a mișcării circulare perfecte și gâtul este cel care permite ca
această lume perfectă universală, restrânsă la lumea perfectă individuală, să aibă legătură cu partea vitală a corpului. Și de aceea gâtul este eliberat pentru ca să poată să se ridice privirea. Îmi dați voie să-mi ridic și eu un pic privirea spre prietenii noștri de deasupra, de la etaj. Ei sunt cei care au o misiune foarte grea. Adevărul adevărat e că n-aș vrea să fiu în pielea lor. Sunt momente în care aici se discută tot soiul de lucruri și ei au misiunea să... De fapt, ne ajută foarte, foarte tare să ne mutăm dintr-un loc în altul. Și asta e o misiune grea. Sunt un soi de luntrași, nu ca luntrașul acela, sunt un soi de luntrași care ne duc de pe un mal pe celălalt al dialogului nostru. Ne-am gândit mult ce să cânte azi. Cântă despre un spațiu de trecere, care se numește Miezul Nopții, Midnight îi zice piesei. Ei sunt Radu Vâlcu Quintet și sunt foarte mândru că ei se găsesc aici și sunt alături de noi în fiecare seară. Doamnelor și domnilor, Radu Vâlcu Quintet. Mulțumim frumos, Radu Vâlcu Quintet. Ei sunt Radu Vâlcu, chitară, Horia Constantinescu la pian, Alexandru Anastasiu la vibrafon, Mihai Balabaș la vioară și Anthony Gutierrez la tobe. Mulțumim frumos, domnilor, bravo, mulțumim!
Ziceam că vecinii noștri de la etaj au o misiune foarte grea pentru că ei trebuie să facă o trecere care de fiecare dată nu e una ușoară. Așa cum am zis că suntem onești și spunem totul, povestim ce am discutat adineauri înainte de a ne întâlni aici în fața publicului, am vorbit despre invitații care au fost aici, despre problemele pe care le întâlnesc și ei în meseriile lor și despre hăul care se naște dintr-o dată în fața fiecăruia dintre ei, în așa fel încât ei spun, nu știu. Multe seri s-au terminat, multe dintre serile în care ne-am întâlnit aici s-au terminat cu nu știu, s-au încheiat cu nu știu. Ce e acum, la cum știu nouă să ne meargă mințile la ora asta, la cum funcționăm ca ființe, ce mai e între lucruri? Se mai poate discuta la ora asta despre ceva ce pare cu totul și cu totul desprins din ceea ce trăim atingând, verificând, mirosind, simțind, auzind? Mai există diafan? Se mai poate manifesta diafanul pentru felul nostru de înțelegere de acum? Diafanul nu este în lucruri și nu trebuie înțeles ca ceva distinct de lucruri. Diafanul este ceea ce ne permite să ne vedem, ceea ce ne permite să fim aici într-o lume comună, care este lumea vizualului și a raportului nostru cu vizibilul. Sigur, vă referiți la cartea pe care am scris-o despre diafan și care a fost teza mea de doctorat. Când eu am ajuns în Franța și i-am spus omului pe care îl alesesem așa, fără să-l cunosc, ci numai citindu-l, că vreau să fac o teză despre diafan, eram convinsă că se va uita lung la mine și nu va înțelege. Și s-a uitat într-adevăr lung la mine, dar nu pentru că îi vorbeam despre diafan, ci pentru că era prima oară când vedea pe cineva din România. Deci eram o persoană stranie, pentru că nu cunoștea deloc oameni veniți din România. Asta se întâmpla în septembrie 1990. Și m-a întrebat ce vreau să fac. I-am spus că vin din zona istoriei artei, că lucrasem pe artă bizantină, că lucram în continuare pe artă bizantină și că cercetarea mea care viza relația dintre limbajul figurativ de pe pereții unei biserici și spațiul arhitectonic, care însemna pe de o parte volum, dar și ritual, ritul respectiv liturgic, m-a condus către a găsi că între aceste două limbaje, cel al volumului, al spațiului și cel al figurativului, este o relație diafană. Nu știam foarte bine ce înseamnă, dar simțeam lucrurile în felul acesta și iarăși mă întorc și spun, era evident o traducere mai mult sau mai puțin naivă la acea vreme a experienței artistice foarte bazice pe care o făcusem în facultate. Și el mi-a spus, nu înțeleg foarte bine ce vrei, sigur nu cunoștea freșcele din mănăstirile din România sau de tradiție bizantină, dar zice, mi se pare ceva foarte interesant, bun, începe și vedem. Totul a durat 10 minute, după care a început, cum spuneam și mai devreme, greul, pentru că am încercat să caut o bază conceptuală și am dat peste, și m-am dus către tratatele de optică din antichitate. Asta voiam să întreb. Diafanul este ceva ce ați găsit sau e ceva ce până la urmă ați construit dumneavoastră? Este ceva care s-a definit între o intuiție și descoperirea de fapt a faptului că diafanul este definit de către Aristotel și de Platon de altfel în cele două fragmente esențiale despre problema văzului, ca fiind termenul necesar de repunere în relație dintre raza vizuală și lumina
care are propria sa emanație, propria sa rază. Puteți să explicați fizic lucrul ăsta, să înțelegem fizic lucrul ăsta? Putem să înțelegem fizic dacă înțelegem metafizic un lucru. Pentru antici, lumina nu este un fenomen fizic, nu este nici ondulatorie, nici corpusculară, pentru că nu aveau instrumente de măsurare a luminii pentru a putea determina că lumina este un fenomen fizic, și nefiind un fenomen fizic, ea nu putea intra în conexiune cu lumea fizică. Și atunci de ce îi spuneau lux incorporata? Pentru că lux incorporata însemna pentru ei capacitatea luminii de a investi un mediu fizic care este un receptacol, o mediație care permite organelor vizuale să determine ceea ce este vizibil și ceea ce este invizibil. Invizibilul nefiind opusul luminii, ci pur și simplu absența luminii. Deci, dintr-o incapacitate de a determina fizic lumina, au construit o realitate fizică intermediară pe care au numit-o diafanus. Această realitate intermediară fiind răspândită în absolut întreaga lume fizică, deci în piatră, în aer, în apă și în ochi, există un mediu diafan, mai mult sau mai puțin diafan, care permite lumii să devină vizibilă și deci să aibă realitate de lume vizibilă. Deci orice lucru are o doză de diafaneitate. Dar acum, cuvântul diafan e foarte interesant pentru că pentru noi este ceva foarte așa subțire și ca un voal. Da. El înseamnă ceea ce transpare prin diafaino. Deci ceea ce strălucește sau transpare printr-un mediu care permite această transmitere. Din acest cuvânt a apărut cuvântul transparență, care este un cuvânt modern, de origine latină, dar care este un neologism latin medieval, care traduce termenul grecesc în momentul în care latinii au tradus tratatele lui Aristotel și tratatul despre suflet, pentru că acolo este, de fapt, definit în latină. Mă lăsați să fac o precizare? Da. Mi-ați spus, că o să spuneți dumneavoastră, dar spun eu, că până acum n-ați zis, zic eu. Da. Mi-ați spus că cei care ne urmăresc trebuie să știe că ceea ce spuneți nu sunt gândurile dumneavoastră. Nu, sunt textele. Sunt textele. Deci, Aristotel scrie un tratat pe care îl numește deci Cartea despre Suflet. Cartea despre Suflet are trei părți. Prima parte este revizuirea teoriilor despre suflet ale celor care sunt antecesorii lui. Cartea a doua este despre simțuri, care sunt facultățile sufletului, și cartea a treia este despre gândire, care este facultatea superioară a sufletului. În cartea a doua, deci partea a doua, la văz, spune așa, ca să definim văzul, trebuie să definim lumina. Ce este lumina? Răspunsul? Este ceva diafan. Esti de ti diafanus. Bo, esti de ti. Ce înseamnă este ceva diafan? Ducându-mă să caut sensul acestui cuvânt, am realizat că acest termen e deja folosit de Platon în Timaios, Timaios fiind, spuneam adinaori, tratatul despre construcția lumii. Construcția lumii înseamnă și construcția omului, deci este și un tratat de antropologie și nu numai de cosmologie. Și în definiția opticii vorbește despre diafan ca fiind locul, deci intermediar, dintre emanația luminoasă și emanația vizuală, pentru că teoria optică antică era prin raze care provin din ochi, și la întâlnirea lor, dacă o rază este mai groasă, mai importantă și cealaltă mai subțire, se produc culori intense într-o direcție sau în alta, înspre roșu sau înspre negru sau înspre galben, dar dacă ele sunt egale, atunci viziunea este perfectă. Și avem diafanul. Deci,
în spatele acestei intuiții pe care am avut-o eu uitându-mă la picturile bizantine și la cum funcționau ele în spațiu bizantin al bisericilor, în spatele acestei intuiții a diafanului era de fapt o tradiție textuală, pentru că bizantinii cunoșteau aceste texte, nu că aplicau pe Aristotel, ci pentru că ei gândeau în acest fel, deci creau un spațiu în care vizibilitatea să fie nu numai maximă, dar să fie semnificativă. Pentru că diafanul nu înseamnă numai că putem vedea prin ceva, ci putem vedea ceea ce vine către noi prin iluminare din mediul ambient. Culorile însăși se cheamă locul unde transparența se oprește. Deci acolo unde transparența mediului se lovește de un spațiu care nu este sau este mai puțin transparent, apare una sau alta din culorile spectrului, cum spune Platon. Deci tot ceea ce am făcut a fost să citesc și să pun împreună aceste texte, încercând să elaborez o istorie, un fel de arheologie, dacă vreți, a acestui termen care, de fapt, pornea de la o intuiție a mea. Deci este o construcție și, în același timp, este o știință a urmăririi evoluției textelor. Lucrurile, sigur, sunt mult mai complicate, eu le simplific acum foarte mult, dar... Pentru că acum știm, nu știm, am auzit un pic despre ce e diafanul și putem să plecăm acasă cu gânduri referitoare la lucrul ăsta. Să vorbești despre diafan și să fie liniște și să se audă cuvintele astea, mie mi se pare că e un mare noroc. De fapt, asta e un mare noroc. Vedeți, acesta este darul de care vorbeam în mica mea biografie. Am cântărit cuvintele. Și acel dar despre care vorbeam este tocmai ceea ce spuneți. Faptul că urcând de la experiența creației, de la experiența privirii către sursele textuale, se deschid niște porți și aceste porți îți dăruiesc ceva, îți dăruiesc puterea de a înțelege mai bine experiența cea mai banală, care dintr-o dată devine un fel de revelație. De diafanul a fost pentru mine revelația a tot ceea ce trăisem anterior prin experiențele de tip, să spunem, creator sau în marginea creației mai precis. Pentru că nu se poate sublim fără derizoriu, din ciclul ce a fost întâi, oul sau găina, îndrăznesc să vă întreb ce facem prima dată sau ce credeți că facem prima dată. Vorbim sau gândim? Nu suntem primii care ne punem întrebarea asta. Și au pus-o filozofii... deci e una din întrebările filozofice prin excelență, evident. Vorbirea. Vorbirea, iarăși, în greacă, e logosul. Dar logosul, nu? Este cuvântul și în același timp rațiunea. Deci a vorbi înseamnă a da rațiune lumii. A da rațiunii lumii înseamnă a lega absolut tot ceea ce vedem și aducem în cuvinte cu rațiunea pe care o avem în noi. Pot să spun exact ca în textele clasice? Vorbiți mai deslușit, vă rog. E problema foarte echivocă a logosului. Deci, între gândire și vorbire, unitatea este organică nu pentru că noi avem o gândire discursivă, ci pentru că felul în care vorbim traduce și formatează o gândire care este independentă de discurs. Limba e mai întâi sau e gândirea mai întâi? Nu. Noi suntem noi, omul, ființa umană are o putere a gândirii care depășește cu mult puterea vorbirii, puterea de exprimare. Eu am zis limba, nu vorbirea.
limba este forma de expresie a gândirii discursive. Dar toată experiența filozofiei antice este o ducere și o întoarcere de la gândire către exprimare clară a ideilor și de la o exprimare clară a ideilor, depășirea discursului pentru a reduce discursul la tăcerea gândirii. Dar în continuare e o relație echivocă. Nu este o relație, da, este o relație echivocă pentru că ea este o relație cu dublu sens. Un sens de exprimare și un sens de interiorizare apoi pentru ca pentru a reveni la tăcere. Când nu sunteți... Tăcerea are ultimul cuvânt. Aoleu, merită să ținem minte asta. Tăcerea are ultimul cuvânt, merită să ținem minte asta. În situația asta, dacă tăcerea are ultimul cuvânt, pe când trece așa un înger, ce să mai zici? Măcar taci un pic, să-l lași să treacă. În situația asta, în care tăcerea are ultimul cuvânt, vremea în care ne găsim acum pare o vreme foarte golită de filozofie, dar ea de fapt e o vreme propice filozofiei, pe de o parte. Pe de altă parte, când sunteți dumneavoastră, cu dumneavoastră înșivă, în locul în care stați și vă gândiți sau când vă întâlniți cu colegii dumneavoastră și discutați cu ei, vă traversează vreodată gândul că discursul, cuvintele pe care le-ați rostit în seara asta, cuvintele pe care le rostiți atunci, lucrurile la care vă gândiți, că discursul însuși nu mai are greutate, că nu mai are viață, că ideea de discurs se golește pe măsură ce trece timpul? Se golește dacă lăsăm să se golească. Dacă vorbim fără sens, dacă nu avem, dacă nu credem în ceea ce spunem, dacă nu există pasiune, și când spun pasiune este ca să nu spun dragoste, pentru că este echivoc, dar acel eros care este legat în permanență de către antici de vorbire, este semnul care indică implicarea celui care vorbește în ceea ce spune. Dar și delirul are o erotică. Sigur, există patru tipuri de delir la Platon și ele toate conduc către a înțelege sensul delirului de fiecare dată, care este sensul de ieșire din pasiune și de eliberare a sufletului. Asta înseamnă, de fapt, mania grecească. Inspirația muzelor, muzica, filozofia. Deci, golirea de sens despre care vorbiți și pe care, evident că o experimentăm cu toții în mod cotidian, este vina noastră. Este ceea ce ține de noi să umplem cu adevăr, cu pasiune, cu... Atunci când vorbești, întregul tău corp vorbește. Atunci când privești un om, nu îl privești ca pe un om care are pantaloni, haină, ci îi privești ochii, pentru că ochii sunt poarta sufletului. În momentul în care vorbești ochilor celuilalt, te adresezi unui alt suflet viu și sufletul tău și sufletul lui sunt într-o relație care nu este de tip erotic în sensul imediat al cuvântului, ci de tipul unei întâlniri cu ceva care îi unește. Deci cu un al treilea care îi unește. Dacă în momentul în care vorbești nu ești conștient de acest lucru, vorba este în vânt. Dacă nu cred în momentul în care vorbesc studenților sau vorbesc într-un seminar colegilor și nu am această putere de a
trăi fiecare cuvânt pe care îl rostesc, e bine să te oprești, înseamnă că ești obosit. Nu se poate cu adevărat folosi acest dar imens care este puterea cuvântului, a discursului, decât dacă ai știința discursului, deci cu toate regulile pe care astăzi nu le respectăm pentru că suntem într-un dialog liber, și dacă ai, dacă ai sentimentul că este strict necesar celuilalt să-i spui ceea ce îi spui. Și nu poți să ai acest sentiment al strictului necesar decât atunci când lucrurile vin din străfundul tău, când ai experimentat ceea ce spui, când știi despre ce vorbești. Nu pentru că ai citit din cărți, nu pentru că te-ai uitat în Wikipedia și repeți informațiile, ci pentru că acele informații sunt legate de felul tău unic de a înțelege acele lucruri. Acest lucru nu poate fi repetat de absolut niciun fel de robot care face... ChatGPT se cheamă, nu? Deocamdată. Da. Să vedeți ce interesant, dacă o să-l căutați pe Bard, care este... Acum e prietenul nostru, al tuturor. El poate fi găsit pe Google, este mașina inteligentă de la Google. Mm? Azi dimineața l-am întrebat pe Bard ce este Lux Incorporata. Așa. Spectaculos. L-am rugat să-mi scrie și un scurt eseu despre Lux Incorporata. Foarte tare. Evident. Toate cărțile acestea, și nu vorbesc numai de acestea, ci sunt pe net, sunt amestecate și... Le mai amestecă și Bard. Nu. Dar să mă uit și eu să văd dacă a scris bine. Românește e foarte fain. Românește, noțiunea este Lux Incorporat. Lux Incorporat. Și da. E despre cu totul altceva. Mi-închipui, da. Da. Dar oricât ar face, cât de repede ar căuta sursele și ar scoate, nu cred că are suficientă inventivitate, suficientă intuiție, nebunia intuiției. Bun subiect. Pentru a face ca, dincolo de Lux Incorporata, să iasă, nu spun diavanul, că înseamnă că mă situez eu deasupra. Știți ce spunea invitata de alaltă ieri? Că mașinile halucinează uneori și că ei, cercetătorii, când se află în preajma unui moment de felul ăsta, așa îl numesc. Când e vorba despre... N-a spune despre o non-potrivire, ci când e vorba despre ceva care rupe logosul semanticos, atunci îi spun, Bard, sau cum îl va fi chemând pe aparatul cu pricina, a halucinat. Însă, știți ce diferență uriașă este între Bard și ChatGPT? ChatGPT care folosește vreo 3000 și ceva de cuvinte, și un concurent cu care se poate sta de vorbă doar în Anglia și în Statele Unite. Deocamdată. O să fie și la noi. Îl cheamă Claude. Claude 2 de data asta. Claude știe peste 70.000 de cuvinte. Ceea ce schimbă lucrurile. Pentru că în cazul ăsta, ceea ce ne spun lingviștii că înseamnă mecanismul de selecție și de combinație, s-ar putea să nască lucruri despre care noi habar n-avem. Îl așteptăm. Da, până la urmă tot tăcerea are ultimul cuvânt, de fapt. Toate aceste creații sunt totuși creații ale omului, pe de o parte. Pe de altă parte, omul față de această creatură are viață proprie și viață proprie înseamnă un traiect al sufletului. Nu spun că omul are suflet. Are un traiect al sufletului, care înseamnă pentru el depășirea treptată a afecțiunilor de tip pasional pentru a unifica sufletul cu gândirea.
Nu știu dacă acest Claude, cum îl cheamă, Claude. Are în el, dincolo de cele 70.000 de cuvinte, acest traiect al sufletului înscris, care este unic pentru fiecare ființă și care unește pasiunile pe care le are cu gândirea, sublimând pasiunile în gândire. Sunt niște lucruri, ca să spunem așa, de o mare taină, nu pentru că sunt secrete, ci pentru că ele nu pot fi pur și simplu decriptate, nu au cum să fie. Putem să spunem că ele nici măcar nu există. Ele ființează fără să existe. Și dacă în existența asta de 70.000 de cuvinte, dar se naște un vârtej din ăsta pe care nu-l știm. Se poate naște o gaură neagră. Mm-hmm. Se naște o gaură neagră. Bun. Și din această gaură neagră se va naște o altă lume. Dar ce înseamnă 70.000 de cuvinte față de cultura lumii întregi, începând din lumea egipteană, din scrierile egiptene și din lumea asiro-babiloniană și... un grăunte de nisip. Nu am nicio temere că omul și creatorul va putea fi vreodată înlocuit de inteligența artificială. Eu n-am făcut această experiență, au făcut-o câțiva din colegii mei. Sigur, se pune problema absolut banală a examenelor cu studenții și a utilizării acestor. Da. Și experiențele pe care le-au făcut colegii mei, puteam să fac și eu acest lucru în toamnă, sunt foarte simple. Dacă dai un subiect în care le spui să sintetizeze, să spunem, etica stoiciană, este sigur că vor apela la acest instrument și că vor face niște teze extraordinar de bune. Dacă le spui, dacă formulezi altfel și nu etica stoiciană este subiectul, ci raportul dintre decizia între bine și rău și decizia între ceea ce ține de mine și ceea ce ține de lume, niciun aparat, niciun sistem nu poate să răspundă corect. N-are cum să înțeleagă ceva ce în mintea noastră se poate elabora. Da, există un răspuns corect la întrebarea asta? Există foarte multe răspunsuri corecte și nota va fi nu în funcție de corectitudinea răspunsului, ci de originalitatea abordării subiectului respectiv. E, acum să vă văd că ar cam fi venit momentul în care tinerii studenți ar trebui să adreseze niște întrebări. Eu nu aș dori să fiu în pielea domniilor lor acum, dar am zis că partea asta de adresat întrebări este rezervată exclusiv prietenilor noștri studenți care vin la seriile astea și sunt extraordinar de fericit că ei vin, în primul și în primul rând. Are cineva ceva? Are cineva ceva de întrebat? Vă rog frumos să poftiți aici, la locul de întrebat, avem și un loc de adresare a întrebărilor. Și rugămintea mea este să rostiți clar și limpede întrebarea aproape de microfon. Am să mă străduiesc să fiu suficient de clară. Bună seara tuturor, în primul rând. Mulțumesc pentru oportunitate. Da, de foarte multe ori în căutarea sensului s-a perindat ideea faptului că am trăit de fapt într-o simulare și vreau să vă întreb care este perspectiva dumneavoastră cu privire la această idee sau cum ați comenta-o? Căutarea sensului este direcția către care pornești. Deci în momentul în care am pornit cu în căutarea sensului diafanului, este exact întrebarea, mi-am pus întrebarea pe care mi-o puneți. Ce sens are să caut diafanul? Sensul este, el se află în domeniul opticii, dar eu vreau să înțeleg prin el un sens superior care îmi dă un răspuns legat de prima mea intuiție, aceea a raportului dintre volum, spațiu și figurativ.
proiecția figurativă. Deci căutarea sensului este, poate fi semantică, dar poate fi filozofică. Semantică este evident sensul cuvintelor, sensul pur și simplu al unei expresii, cum este esti de ti de diafanes, ce este lumina, lumina este diafanul, deci caut sensul acestei expresii, dar există și un sens al filozofiei care este, care este sensul pentru care căutăm în domeniul luminii al vizualului și respectiv al diafanului o înțelegere a universalului, o înțelegere a raportului la, cu lucrurile, de ce lucrurile îmi scapă dacă nu am sensul raportului meu cu ele. Deci sensul este de înțeles în cel puțin două direcții, semantic și filozofic, dar aș spune că sensul filozofic este aproape un sens topic, pentru că e spațial, mă duc către ceva. Și acel către ceva este nu numai sensul, ci este scopul întregului traseu pe care îl fac. Sensul nu înseamnă că mă duc acolo pentru a vâna obiectul, folosesc vânatul și metafora aceasta a vânătorii pentru că este o metaforă tradițională în filozofie, ci pentru că drumul pe care îl fac în sensul respectiv este de fapt înțelegerea mea. Deci sensul pentru mine prioritar nu este numai sensul cuvintelor, pentru că astea le am în dicționar, nu este numai sensul expresiilor, pentru că le caut pe Google și găsesc toate sensurile unei expresii de genul sunt pentru că gândesc, să zicem, ci sensul filozofic pe care niciun dicționar nu mi-l dă și niciun Google extraordinar nu mi-l dă, pentru că este propriul meu drum către ceea ce caut. Ăsta este sensul. Nu știu dacă am înțeles bine întrebarea, dar așa am răspuns, aș răspunde. Vedeți ce interesant? Cum întrebi un filozof despre sens, crește palierul de emisie vocală și angajamentul discursului? Pentru că, v-am spus, dacă nu aș avea în mine convingerea că lucrurile astea nu sunt ale mele, ci eu nu fac decât să le transmit, cred că aș vorbi încet și timid. Pentru că așa vorbesc în mod normal. Mai avem vreo întrebare din partea prietenilor noștri? Avem. Vă rog. Bună seara. Întrebarea mea ar fi dacă aveți o idee favorită din filosofie care se aplică studenților sau tinerilor. Este însăși tema filozofiei. Cunoaște-te pe tine însuți. Află cine ești pentru a ști ce trebuie să faci. Studenților de la filozofie, cu ei e mai greu, pentru că pe ei nu pot să-i trimit să afle așa pur și simplu preceptul delfic sau socratic, să spunem. Cu ei lucrurile sunt mai complicate, trebuie să intri în istoria filozofiei. Dar, vedeți, între istoria filozofiei și filozofie este o unitate a diferenței. Nu poți avea o relație de tip cu filozofia, adică nu poți filozofa cu multe ghilimele, așa, nu? Dacă nu ai o cultură istorică, o cultură a istoriei gândirii, dacă nu știi cum au decurs așa în mare etapele marilor momente filozofice, dacă nu mai... Deci nu poți filozofa spontan, fără să știi? Nu poți filozofa spontan, pentru că nu poți avea o interogație filozofică spontană, ca o naștere spontană. Sau mai precis, o intuiție filozofică trebuie așezată
într-un cadru istoric. Dacă îmi spun un cadru istoric, nu înseamnă că trebuie să iau să studiez absolut toată istoria. Cum ar fi pictura naivă, să încercăm să explicăm. Da. Nu poți să fii naiv fără să fi fost altfel înainte, pregătit în treaba aia. Dacă nu ai văzut niciodată pictură în viața ta. Uh-huh. Deci dacă nu știi că au fost niște oameni care au scris niște cărți de filozofie, niște tratate sau niște dialoguri, și nu ai o pregătire, să spunem, și literară în același timp, pentru că relația dintre filozofie și literatură a fost foarte apropiată la începuturi, nu poți filozofa pur și simplu. Dar există în același timp o necesitate absolută de a avea o interogație filozofică proprie pentru a aborda istoria filozofiei. Deci dacă nu ai o căutare proprie filozofică, un tratat al lui Aristotel te plictisește îngrozitor. Deși este de o raționalitate perfectă, dar nu acroșezi. E mai ușor cu Platon pentru că citești un dialog și ți se pare că ai înțeles tot. De fapt, n-ai înțeles, ai fost un spectator în fața a ceea ce s-a întâmplat, nu? Dar și dacă ai fost un simplu spectator, nu înseamnă că acea primă replică din Phaedros, de unde vii și unde te duci, ai înțeles-o. Ea ți-a scăpat pentru că tocmai începea spectacolul și... bun. Deci trebuie zise mai pe la mijloc. Da. Deci există o veche istorie a lui Ibn Tufail, o istorie arabă, care povestește așa un... istorie a unui copil care se naște pe o insulă în urma unui naufragiu, părinții lui dispar și el rămâne singur și este crescut de o căprioară. Și căprioara îl alăptează, îl crește, copilul crește și încet, încet începe să descopere lumea din jurul lui, vegetația, marea, această insulă minunată în care este singur el și căprioara. Și la un moment dat, căprioara e bătrână și moare. Și el rămâne lângă această căprioară care nu mai are suflu vieții și pentru prima oară își pune întrebarea ce s-a întâmplat. El nu are limbaj, pentru că el nu are limbaj, are numai gândire. Revenim la întrebarea dumneavoastră, acum mi-a venit ideea să povestesc această istorie. Și se naște în el o interogație în fața căprioarei moarte. Și căprioara dispare încet, încet în nisipurile insulei și el se uită în jur, nimic nu răspunde la întrebarea lui, își ridică privirea și vede, era o noapte înstelată și vede mersul stelelor. Sigur, era un întuneric perfect pe o insulă, fără nimic, nicio poluare luminoasă. Și încet, încet începe să vadă că stelele merg și trec lunile, trec anii și ele merg în același fel și niciuna nu dispare. Și are intuiția că între dispariția vieții acelei căprioare și viața Universului e o discrepanță, pentru că Universul nu se oprește în vreme ce căprioara s-a oprit. Și între finitudinea devenirii și eternitatea ființei universale se naște filozofia. Ea se naște fără text. Asta este parabola poveștii acestui arab, cred că din secolul XI, Ibn Tufail. Sigur că este o parabolă. Sigur că ea are în spate niște referințe textuale. Dar este felul lui de a explica cum se naște filozofia,
Atunci când nu ai texte, nu ai Aristotel, n-ai edițiile bilingve și n-ai nici Enciclopedia Universală și nici... Uitându-te în jur. Da. Eu sunt aproape sigur că există foarte multă lume curioasă să afle niște lucruri cât se poate de elementare și de mundane și de triviale. Locuiți la Paris. Da. Un croissant mai mâncați din când în când? Nu, nu prea îmi plac croissant. Cafea beți? Cafea, da, sigur. Sigur. Dar prefer Le Madeleine. Au așa un gust prustian. La plimbare ieșiți? Da. Pe unde vă duceți? În Luxemburg, pentru că e între locul în care stau și Sorbona și drumul cel mai scurt este când merg la cursuri sau la seminarii și drumul prin Luxemburg este ceea ce mă ofer după. Deci fac așa un croșeu, nu în timpul iernii, pentru că Jardin de Luxemburg se închide foarte devreme iarna, deci la căderea serii. Dar în general mă plimb în Luxemburg sau în Tuileries, care, pentru care trebuie să traversez Sena, dar nu e cel mai dificil lucru. Și este un spațiu foarte larg și când e vreme mai urât așa, este chiar plăcut să te plimbi că e mai puțină lume. Beți din când în când un vin? Da. Nu poți să stai în Franța să nu bei un vin bun. E foarte greu. Ieșiți cu colegii dumneavoastră de la universitate? Da, destul de regulat. Dom'le, și atunci e o întrebare, trebuie să o adresez. Ce vorbiți când ieșiți? Vă răspund trivial. Despre gestiunea resurselor financiare ale echipei, ca să știm dacă mai putem să mai invităm vreun coleg din străinătate. Nu, glumesc acum. Discutăm în general lucrurile legate de, mai puțin de subiectele noastre de studiu, din două motive. Întâi pentru că le discutăm cu studenții și deci știm fiecare ce face și în al doilea rând pentru că vă spuneam că există o concurență care este motorul nostru, motorul existenței noastre. Și această concurență face ca să nu livreze absolut tot ceea ce ai în șantier înainte de a finaliza lucrarea. Și deci când ieșim, sigur, discutăm cum se întâmplă foarte adesea noutățile politice sau vechile, noile, vechile probleme politice care sunt întotdeauna de actualitate și acum, sigur, problemele între Europa de Est și Europa de Vest, care au ocupat cam tot spațiul nostru așa colegial, de discuții colegiale și, într-adevăr, problemele de gestiune a echipei. Pentru că noi suntem o echipă, suntem singura echipă de altfel din Franța care lucrează numai pe filozofia antică, deci este foarte omogenă, dar este o echipă foarte mică, suntem 12 oameni, avem o dotare care este egală cu numărul de oameni, de membri ai acestei echipe și încercăm să gestionăm finanțele primite în modul cel mai judicios posibil, pentru că fiind singura echipă, avem foarte multe relații internaționale pe care trebuie să le onorăm, fie ducându-ne, fie invitând. Și relațiile astea sunt fundamentale pentru viața însăși a echipei. Dar ele au nevoie de o susținere financiară și resursele sunt destul de reduse. Finalmente, între două subiecte serioase, partea financiară a departamentului, subiectele serioase de filozofie, cărțile care au apărut, bârfiți vreodată un pic, o bârfă se strecoară? Nu. Nu, ceea ce m-a frapat și mi-a plăcut enorm atunci când am intrat în prima, am funcționat în trei echipe succesive, într-o echipă de medieviști, după aceea într-o echipă de antichizanți mixtă cu alte specialități și apoi
În momentul în care am devenit director de cercetare, deci am putut prelua doctoranții, am intrat în această echipă care e foarte elitistă, așa. Ceea ce m-a frapat în toate aceste medii, deci am o experiență totuși relativ, este că nimeni nu are nici cea mai mică remarcă de natură, cum spuneți, de bârfă. Adică nici nu există un cuvânt de acest tip. Mm-hmm. Nu există o clevetire, să spunem așa, cu un cuvânt mai vechi și poate mai... Ce zic englezii că e small talk? Nu faceți asta așa? Sigur că ne știm cumva, dar viețile noastre personale sunt... Este o discreție totală, nu avem, nu intrăm într-o relație, adică noi nu ne întâlnim cu partenerii noștri împreună, cu viața de echipă și raporturile colegiale sunt foarte strânse pentru că suntem o echipă mică, ele au chiar o natură afectivă. Și dacă unul dintre noi are o problemă și îl simți, încerci să-l ajuți fără să-l întrebi ce se întâmplă cu tine. Este o discreție tipic franțuzească în mediul academic, nu știu altfel. Nu că discreția ar fi o trăsătură fundamental franțuzească. Nu, dar în mediul acesta există o discreție care face parte din convenția existenței noastre. Medieviștii erau mai de viață? Nu. Nu. Doamnelor și domnilor, Anca Vasiliu.